Cristina, gata, am liniștit, am ajuns în studio, e ok. Am trăit 3 seri extraordinare, aș fi vrut cumva să continue lucrul acesta. Aș vrea să-mi spui tu câteva cuvinte. Unde ai dat de acest concept? De ce ai vrut să-l aduci în România? Și da, de ce Dr. Hollie? Bună seara și mulțumesc pentru invitație, Roxana. Mă bucur că ai fost la eveniment și că ai văzut cât de mult Dr. Hollie a reușit să inspire audiența. Sunt foarte norocoasă că l-am întâlnit pe Dr. Hollie și cred că și atunci când mi se întâmplă lucruri bune, nu vreau să le țin doar pentru mine, le împart și cu ceilalți. Pentru că la invitația Integrative Life, Musette a acceptat să lucreze împreună. Am acceptat a fost de fapt o provocare pentru noi. Integrative Life a venit și ne-a propus acest proiect în termen de sustenabilitate. Este sustenabil să fim sănătoși și cum noi știm că în modă, astăzi, cel mai puternic curent al omenirii este sustenabilitatea și asta nu doar în modă, ci și în tot ce înseamnă food industrie, industria alimentației. Și nu degeaba vine și partea emoțională, când ne-am transformat ce e rău în bine. Ceea ce am uitat, ceea ce am știut și am uitat, noi numim asta în mod future with tradition. Creăm un viitor prin tradiție și prin meșteșugul pe care l-am uitat, încercăm să-l reinventăm cu fiecare colecție. De fapt, asta facem în modă și dacă facem asta în modă, nu putem oare să facem și cu propriul corp, să fim bine? Eu sunt, de când am cunoscut acești oameni minunați, pe doctorul Colin Campbell în 2015 și astăzi și acum pe doctorul Michael Hollie, doar am corespondat cu dumnealui, însă și am încercat, și dânsul a încercat să vină și anul trecut în România, însă n-a fost posibil. Anul ăsta s-a întâmplat și s-a întâmplat așa, cum să spun, e un miracol, pentru că mulți oameni au beneficiat și au simțit cât de bun și cât de dezinteresat și cât de obiectiv este doctorul Michael Hollie, pentru că nu are niciun business în România, nu lucrează pentru nicio companie de medicamente sau echipamente medicale, să spun, ca să vorbească despre sănătate, nu are vreo funcție publică, deci nu are absolut niciun interes. Cu atât mai mult, Integrative Life este o organizație non-profit și la fel nu are niciun interes, iar Musette și-a invitat clienții fideli și oamenii pe care îi iubește și care ne sunt permanent aproape să ia parte la acest eveniment și a fost extraordinar. Și în afară de ceea ce a susținut, o prelegere pentru mine a fost o lecție de comunicare, de cum poți să faci o prelegere cu foarte multe informații despre nutriție, despre sănătate, despre cancer, de unde vine, ce este, cum poate fi prevenit și combătut. Diabet, despre dietă și m-am simțit așa vizată direct. La sfârșitul acestei prelegeri, care n-a fost deloc o prelegere, ci a fost un eveniment. Nu puteai, eu care tot timpul sunt cu telefonul, mai dau o poză pe Facebook, mai ceva, n-am putut să fac lucrul ăsta, pentru că pur și simplu te-a ținut acolo. La sfârșit am și mâncat exact așa cum ni s-a povestit în prezentare și a fost minunat. Dr. Hollie n-a înțeles nimic din ce am spus noi aici. It was all good. What we just said. I trust you. Oh, thank you. Thank you. I have a good heart there. Yes. But you can see from our smiles. But now please tell us, why did you start this concept? De ce a început acest concept? La cină cu un doctor. Why dinner with a doctor? Why dinner with a doctor? It's because we need to share with the public around the world the truth about nutrition and disease. That our nutrition, what we choose to eat on a daily basis. Dorim să împărtășim, ca și doctor, dorim să împărtășim cu ceilalți tot ceea ce înseamnă nutriție, tot ceea ce înseamnă cunoștințe despre ce mâncăm. That what we choose to eat on a daily basis affects what diseases we're going to have. Heart disease, type 2 diabetes, obesity, cancers. Those types of chronic diseases can be prevented, treated, and reversed with proper nutrition.
prin mâncare și printr-o nutriție corectă am putea să amânăm sau să prevenim boli precum diabetul, bolile de inimă, obezitatea și cancerul. Even before going to that, I would like to clear something. You say that doctors should do that, but doctors, they don't do that normally. Why? And before accusing them, because that was my first, why are they not telling us this? Yeah, we do. Am spus înainte chiar să intrăm, aș vrea să știu de ce doctorii în general nu vorbesc despre asta. Doctorii vorbesc despre medicamente. De ce? Yeah, so I'm one of those doctors who didn't tell either. It's because... Și eu sunt unul dintre doctorii care nu am spus până acum asta pentru că... It's because we are not trained in nutrition. Pentru că nu suntem antrenați în nutriție. We are trained to treat symptoms. Patients come to us with a problem, we write them a prescription. We are not taught how to prevent these diseases. Suntem antrenați să tratăm boli. Pacientul vine și îi dăm o rețetă cu un tratament. Nu suntem antrenați să prevenim boli. So it's not the physician's fault. They haven't been trained in that area. So teach us. Yeah. Deci nu este vina doctorilor că nu fac asta. So 10 years ago, if you'd have asked me questions about nutrition and disease, I would have said I don't know. But when I was introduced through a book called The China Study by Dr. Colin Campbell that we all know, that convinced me that I needed to start researching more about nutrition and disease. Acum 10 ani și eu eram în aceeași situație. Dacă m-ai fi întrebat despre nutriție, n-aș fi putut să spun multe lucruri. Însă, odată ce am descoperit The China Study, studiul China, scris de profesorul Colin Campbell, atunci am înțeles că trebuie să studiez și să aprofundez acest subiect. And you're an immunologist? Yes, allergy, immunology, asthma, all of those. So I cannot not ask you, because it's a huge problem in Romania, and especially for children. So parents are quite desperate about all the allergies that a lot of children have. That today the allergy is of eggs and something. Tomorrow there's the same allergies that eggs, not eggs, the rice even. My daughter had allergy to rice or something. Why all those allergies? Why all those intolerance? Și întrebam de alergii, l-am prins aici, e imunolog, și vreau să știu mai multe despre alergii și ce legătură are, de ce sunt atâția copii cu alergii, de ce sunt atâția copii cu intoleranțe și noi, adulții. So allergy is the body's overreactivity to substances we don't need to react to. So it's our immune system overreacting to something. Sistemul nostru, alergie, ce înseamnă? Este o acțiune a sistemului nostru imunitar de a reacționa la anumite substanțe pe care le introducem în corp. So what you're referring to, you can have allergies to food, you can have allergies to the environment, dust, pollens, cats and dogs. Puteți avea intoleranțe la praf, mâncare, animale, păr de animale. And you can have allergies to a bee sting or a wasp sting. Puteți avea alergii chiar și la o mușcătură de țânțar sau de scorpion. Yeah. And so food allergies could cause a person to die. Yes. Alergia la mâncare poate cauza moartea. So we are seeing more food allergy in children. We're not exactly sure why. There's some theories that suggest that maybe because the food is being changed a little bit in the way we grow it and manufacture it, but we don't know for sure. Observăm multe alergii la copii și asta nu știm foarte bine de ce se întâmplă asta, însă credem că corpul copiilor nu este adaptat la modificările pe care le-au suferit plantele sau alimentele în general. So it's very important to make the correct diagnosis, whether it is a food allergy or a food intolerance, as you said, because a food allergy could cause a person to die if they ate the food, whereas a food intolerance would just make them sick. Ar fi foarte bine să definești și să diagnostichezi corect
dacă este vorba despre o alergie alimentară sau despre o intoleranță, pentru că alergia alimentară este cauzatoare de moarte, pe când intoleranța doar te face să te simți rău. So the main treatment for allergy now, if it's a food allergy, we just try to avoid it and stay away from it. If it's a pollen or dust or an animal, then we try to avoid it. We sometimes use medication, and then there's something called immunotherapy or allergy shots that can actually desensitize and almost cure people from their allergies. În cazul alergiilor, poți traduci tu dacă... În cazul alergiilor alimentare, trebuie să le eliminăm, Da. să le evităm. Și sau ele trebuie tratate cu medicamente sau cu niște șaturi anti-imuno. Yeah, it desensitizes. It makes them no longer allergic to it. Desintetizează acest And what contains that shot? That shot is actually giving them tiny amounts of what they're allergic to. acel shot, acea doză, de fapt conține mici doze de alergen care face ca corpul nostru să se adapteze la acest alergen. Right, so what it does is it makes the allergic antibodies in the system which are causing the problem go down, and blocking antibodies to block the problem, they go up. Fac ca corpul nostru să reacționeze și să se apere de fapt de aceste. So in the United States, it's very common for people to get allergy shots. We use the fancy name immunotherapy, but it's allergy shots, and it's very common in the United States. That's a very common medical practice to treat people with allergies. În America este o practică comună, practică obișnuită să iei aceste doze anti-imunologice pentru a preveni astfel de alergii. Also, we had huge discussions about vaccines, and we still do. And I know one of the questions there was about vaccines. Yes. Can you clear a little bit the waters, because we have two, like a battle between pro-vaccines and anti-vaccines. Yeah. So I'll probably try to stay sort of in the middle somewhere, but as an immunologist. Am întrebat despre vaccin și s-a declarat a fi la mijloc între pro și contra. Yeah. So as an immunologist, I see the value in vaccines in preventing disease. Ca și imunologist, văd valoarea vaccinului în a preveni îmbolnăviri. However, I personally am concerned with the large number of vaccines that we're now administering. It used to be 2 or 3. Oricum sunt puțin cam multe, tocmai asta sunt puțin nu de nedumerit, concern. Preocupat de numărul de vaccinuri care astăzi sunt administrate sub diferite motive și forme. Și multivalent. Și cantitate. So I think it's very important for people to have a very serious discussion with their doctor about which vaccines are absolutely necessary and which ones may not be as necessary. Cred că este foarte important ca oamenii să poarte discuții cu medicii curanți și să afle care dintre aceste vaccinuri sunt absolut necesare și care nu. What would you consider to be absolutely necessary? I think hepatitis vaccines are very important. I think tetanus vaccines and pertussis. Yeah. HPV is a very common vaccine, and probably in today's society is probably somewhat helpful as well. I think the one vaccine that we give every year, the flu vaccine, is a bit controversial. Și vaccinul gripal nu neapărat. Este controversat, este o controversă de fapt în a administra sau nu acest vaccin. However, older people with respiratory problems definitely should get the flu vaccine. Oamenii cu probleme respiratorice și în vârstă cu siguranță ar trebui să administreze acest vaccin
gripal. The problem is that the flu vaccine is not effective every year. Problema este că acest vaccin antigripal nu dă rezultate bune în fiecare an. Yeah. We also give another shot called a pneumovax to help prevent pneumonias. That one is a helpful vaccine, a very safe vaccine as well. Aha. Potriva pneumoniei. Pneumoniei. Da. Pneumococicul, cred că e. Pneumococicul este un vaccin care este necesar. Yeah, and I mean, we could spend the rest of the night talking about, because there are so many different vaccines out there. So again, I think it comes back to the doctor and the patient having that discussion and asking what is the most important and why. And then I think it's important to challenge our doctors a little bit to say, all right, if I take this vaccine, how effective is this vaccine? Ar trebui să discutăm cu medicul curant și să aflăm care și de ce trebuie să administrăm anumite vaccinuri și care ar fi efectele dacă ne vaccinăm sau nu ne vaccinăm. Care ar fi cele două situații. Yeah, it's just like with allergy shots. It's a vaccine. And so a patient should ask me, Dr. Hollie, how effective are the allergy shots for me before we do this? E ca în cazul alergiilor. Antialergicele sunt, de fapt, funcționează ca niște vaccinuri și atunci pacientul ar trebui să mă întrebe, Dr. Hollie, cum ar trebui să se întâmple? Este bun pentru mine acest vaccin? Okay. And now going directly to the natural vaccines, to plants that we have on the back. I heard so many things these 3 days that I want to clear everything and start asking you. Am auzit atât de multe lucruri despre această dietă. Cum o traduci, Cristina? Whole plant dietă integrală, deci este un stil de viață, vreau să-i spun, și nu vreau să-l chem dietă. Nu, dietă în sensul de mod de a mânca. Un mod de a mânca, să mănânci plante integrale, adică neprocesate, plante integrale, o dietă bazată pe plante integrale. So that's whole food plant-based in Romanian? Yes, okay. yes. We just made it up, right? Yeah, and when we say whole, integral, means you have to also to specify that it's unprocessed. Yes, correct. It's like good. You've got whole. it. Good. So why? Okay, now it's easier to go somewhere out and take something quick. And okay, if I want to be healthy, I take low carb, low. And actually what I heard, that's nothing of that is healthy. Right. It's low. Tot ceea ce știam până acum, că nu mai puțin carbohidrați, cu mai puțin de alea, mai puțin, e doar mai puțin. Și nu e nimic sănătos acolo. Why is not fish healthy? Why is not, I don't know, a normal chicken that my grandma could grow? So let's start with the fish. Okay. Deci ce are împotriva peștelui? Până acum știam că peștele e de bine. Nu e. So fish today is full of contaminants like mercury, PCB, dioxins. They get the contaminants from the water, it gets into the meat, and then we eat it, and we get the contaminants from the fish. Peștele astăzi este contaminat cu mercur, cu metale grele, cu alte toxine și odată ce ingerăm peștele, ingerăm și toate aceste toxine. Then, in addition, fish also have high levels of cholesterol. And many people don't realize, they always think cholesterol is just red meat. Yes. But fish have high levels of cholesterol as well. Plus, they are animal protein. And we can talk a bit about animal protein. În plus, mâncând pește, ingerăm și o mare cantitate de colesterol. Se spune că peștele nu are colesterol, ci doar carnea roșie, însă nu este așa și ne-a prezentat doctorul Hollie și ne-a învățat cum să depistăm acest colesterol. Și a venit cu studii, deci nu cu părerea lui. A venit de la sfârșitul fiecărui slide, sunt mai multe studii. Și pe lângă acest colesterol, luăm și proteina animală și o să vorbim mai mult despre asta.
Okay. So I trust that you're translating all this just right. I said that With you envy, taught yeah. us how to found the cholesterol very easy in the Yes. animal life, in the life which has liver. Liver. If the grass is alive but has no liver, has no cholesterol. adică unde e viață? She was listening. That's very good. Da, și eu am rămas cu niște idei foarte bune. What was the one with the body that we live in our body? The cholesterol is produced by our body. But the part where I said, if you don't take care of your body, where are you going to live? Yes, I love that. Yeah. Deci If you dacă n-ai don't take grijă- care of your body, where are you going to live? Wow, that was a tough one for me. Was adică dacă n-ai grijă de corpul ăsta, unde Dumnezeu o să trăiești mâine? Pentru mine cam așa s-a tradus. Și a mai fost una care mi-a plăcut, about the car. Când ai o mașină care merge pe benzină, nu o să te duci să bagi motorină, nu? Cam așa. Dacă corpul tău trăiește cu anumite lucruri, decide ai altele? Wow! Și a fost așa un moment de tăcere cumva. Asta ne permitem fiindcă avem un corp atât de inteligent care rezolvă multe probleme, însă asta nu Până e când nu le mai rezolvă. un lucru infinit. I said that we do it because our body is so intelligent, solving all the problems we give it, but it's not infinite. It will collapse in a moment and we will not do it. That's exactly right. Our body is incredible and can resist for a long time, but eventually it catches up with us. And, I think some people take better care of their car or their house than they do their own body. Definitely. Da, că tindem să avem mai multă grijă de mașină sau de casă decât de corpul nostru. Și ce spuneam înainte, că a fost o regulă de bază apropo de colesterol și ce mâncăm, e destul de simplu să detectăm unde e colesterolul, unde este viață și există ficat, adică ce animale au ficat, acolo e colesterol. Inclusiv Unde omul este un animal cu ficat și ficatul produce colesterol, deci colesterolul este produs de ficat. But we don't need this cholesterol. Why don't we just avoid it? Like, So our body makes cholesterol because we need cholesterol. okay. Okay, we need cholesterol to build. Avem nevoie de colesterol, să nu... Ok. We need it to make hormones in our body. We need it to build cell walls to make cells in our body. We also need it to digest fat in our body. So we Deci need avem nevoie cholesterol. pentru hormoni, avem nevoie pentru A crea pereții celulelor exact. și de a Și să digerăm. elimina grăsime. But our own liver makes the cholesterol that we need. Dar ficatul nostru propriu produce acest colesterol. So we don't need to take it from the outside, Deci nu which is avem animal nevoie products. să luăm de la animale care produc un alt tip de colesterol. So what's the problem with too much cholesterol? Okay. Medical literature around the world is very clear on this. Some people will argue, but the data is weak. But the data is very strong that says when you have higher cholesterol levels, you have higher levels of heart disease, coronary artery disease, and potential for stroke as well. So high cholesterols lead to more heart disease. Deci colesterolul, acum sunt cercetări științifice și nu este o zonă slabă în care cercetările sunt puține. Sunt foarte multe cercetări științifice care au demonstrat că o cantitate mare de colesterol sau un colesterol pe care îl introduci duce și la un risc foarte mare de boli de inimă. But now in Romania, and I just heard these questions after the dinner, it's very common saying, okay, but my grandfather, he used to have a pig and they ate lard. Lard. Mm-hmm. Yeah, with onion and with bread, and that was their dinner, lunch and breakfast if possible. And they ate cheese and they ate very much fat. Mm-hmm. But they lived happily ever after. Well, we don't know exactly how long they all lived. And if you look at studies and say, all right, those populations that eat higher amounts of fat, they don't live as long and they tend to have more diseases, heart disease, diabetes, obesity, and those sorts of things. You can find, absolutely, there are people out there that don't eat very well and they live a long life and they must have some extra good genes or genetics
but that's not the majority of people. Cu siguranță că există oameni care, așa cum spui, au mâncat așa, însă nu știm dacă au trăit sănătoși mult, însă sunt și oameni pe care îi ajută genele și depășesc obstacole de genul ăsta, proteină animală și un stil de viață despre care vorbeai, însă aceasta nu este majoritatea oamenilor. Now, can you give me please some examples that what can really happen if you change, first of all, why should you change to a whole plant-based diet? And yeah, what really can happen? So what can you expect? Is that what you're asking? Yes, because, you know, I want results and I want it tomorrow if possible. Absolutely. Ce se întâmplă? Vreau mâine rezultate dacă trec la acest stil de viață. Dacă tot fac acest sacrificiu, deși este să dau benzină mașinii mele care merge pe benzină. Yeah. So, what can you expect? Number one, you can expect to be overall more healthy. Number two... Numărul 1, ce așteptări ai? Așteptările ar fi numărul 1, să fii în general mai sănătos. You can significantly reduce your incidence of heart disease, and if you have heart disease now, in many cases you can reverse it and make it better. Numărul 2 ar fi să ți reduci riscul de a te îmbolnăvi de inimă sau, dacă ai fi bolnav de inimă, să începi să reduci această boală până la tratare. Why, besides the obvious, would we want to reduce heart disease? Heart disease is the number one cause of death in the entire world. Și de ce dorim să reducem, să facem ca această boală să scadă? Dorim asta pentru că bolile de inimă reprezintă cea mai mare cauză a morții la nivel global. So that's heart attacks, strokes, high blood pressure, all of those things, very high risk for causing disease and death. So the heart is one big area. Inima este zona mare, zona importantă și vorbim de atac de cord, presiune. Problemele, dar și pe What vene, stroke is? I don't know to translate in Romania. I'm so healthy. Infarct. Infarct. Yeah. Okay, it's infarct. I'm sorry. Și da, știu, îngroșările alea de vene, ce tot se spune. Secondly, people who adopt a whole food plant-based diet, so plant-based diet, they also have a lower incidence of type 2 diabetes. Type 2 diabetes, for the most part, is a lifestyle disease. În altă ordine de idei, cei care adoptă acest stil de viață ar putea să evite diabetul de tip 2, iar diabetul de tip 2 zaharat este o altă boală a societății actuale. And then we would significantly reduce the people who are overweight and obese. And people say, well, I don't mind being overweight or I don't mind being obese, but they really do. Yeah. But then when they have their overweight and when they have obesity, it increases their risk for heart disease and diabetes and strokes and cancers and all of these things. Acest lifestyle te ajută să reduci obezitatea și să îți reduci să nu fii supraponderal. Iar dacă ai fi așa, cu siguranță ai dezvolta bolile de care am menționat mai devreme, bolile de inimă sau diabetul. And then, of course, the big one that everybody fears is cancer. Și nu în ultimul rând, cea mai mare boală de care se tem toți, cancerul. So a plant-based diet is not... But I've seen, tell me about the researches, because I've seen and they're amazing. We don't know about those researches. Yeah, right. So întrebam de studiile pe care le-a arătat și care habar n-aveam. Eu știam că doctorii la cancer ce recomandă este să nu-ți schimbi stilul. What I knew about the physicians, they recommend, if you have cancer, to not change your lifestyle because it will be shocking for your body. Yeah. It will be an ulterior stress. Right, and so I would disagree with that. If you look at the World Cancer Research Fund and American Institute of Cancer Research report,
That's a lot. I don't know if you want to translate that out. But this is, Dacă ne uităm this is to la... say it's an expert report. This is a report from experts around the world, 30 countries, 100 experts on cancer. 100 de țări cu experți care și-au dat cu părerea legat de cancer, adică au vorbit despre cancer. So what do they recommend to help prevent cancer? And let me just say, it's not going to prevent all cancers, but many cancers. Recomandă în prevenirea cancerului. It's going to put your body in the best position to either prevent and resist cancer or fight the cancer. Să pui corpul în cea mai bună poziție pentru a preveni și chiar a lupta împotriva cancerului. It's going to strengthen the immune system because it's your immune system that fights cancer. Să pui imunitatea corpului tău în cea mai bună situație, adică să ai cel mai bine grijă de ea, ca să lupți împotriva cancerului. So the key things that they recommend are, number one, normal body weight. Ce recomandă și lucrurile esențiale pe care le recomandă ar fi o greutate, o masă corporală normală. They recommend limiting alcohol intake. Ei recomandă limitarea la a consuma alcool. They recommend an active lifestyle. Recomandă o viață activă, un lifestyle, un stil de viață activ, adică sport. And it doesn't mean you have to run a marathon. It just means go out and take a walk. Și nu înseamnă să alergi să faci un maraton, înseamnă să te plimbi. They recommend getting rid of the sugar beverages, the sodas and the sugary beverages. Ei recomandă să renunți în a bea băuturi cu zahăr adăugat, genul răcoritoare sau alte băuturi. They recommend limiting red meat and meat in general, limiting it. Recomandă limitarea și reducerea cantității de carne roșie. And they recommend avoiding completely processed meat. Și recomandă renunțarea completă la carne procesată. Da. Și când vorbim de carne procesată, cumva mi-a venit că, eu știam carne procesată, cârnați, toate porcăriile, așa. Dar mai e și șuncă, care până acum zicea, o șunculiță, I'm talking about the ham, because I thought, it's a ham, it's just meat. Tot ceea ce înseamnă procesat, așa că am dat cu cross. Okay. So processed meat, it's the bacons, the salamis, the sausages, those sorts of things. And by the way, the evidence is very strong on processed meats and the association with cancer. Very strong evidence in the medical literature. Evidențele sunt foarte puternice în cazul produselor procesate din carne. I don't know how this all went because we just have 6 minutes, so I want but I got to tell one more thing. I know. Mai trebuie să spun ceva. One more thing about cancer. One more thing about cancer, then we can go to something else. And that is that they recommend high plant food intake. Ei recomandă, și poate cel mai important, să mărești cantitatea de plante integrale. So, real quick, that's beans, legumes. Înseamnă fasole. Whole grains, vegetables. Beans, white, red. Any type. Orice fel de fasole. Chickpeas, lentils, pinto beans, black beans, white beans, any bean. Toate felurile de fasole. Asta orez integral, tot felul de grâne integrale, orez secar, ovăz, orz, mei. Fruits, vegetables. Fructe și legume. Nuts and seeds. Nuci și semințe. It doesn't matter how they are grown because now we are afraid that they put pesticides. Yeah, so ideally they should be grown pesticide free. However, that's sometimes difficult to do. But if you compare, for instance, processed meat with plants with a little pesticide, I'll take the plants with a little pesticide over the processed meats. Totdeauna între alege carne procesată sau carne și niște legume chiar și cu pesticide, aș alege legumele și aș vedea ce fac cu pesticidele, însă ar fi bine să căutăm și legume pesticide free, adică fără pesticide. Right, so organic is best, but if you can't do organic, it's still better to do the plants regardless. Organic e cel mai bine, dar dacă nu poți să faci asta, oricum e mai bine să renunți la carne și la produsele procesate din carne. 2 words about dairy.
why you said no dairy. Animal protein, fat. Okay. Pentru That was că more than au- 2 words, Deci, but de ce? Deci, da, mi-a tăiat așa și de la copii, acolo unde nouă ni se spune că dă-i iaurt, dă-i lapte copilului, că are nevoie de calciu. Și a spus, nu, bine, ceva știam și eu, că dacă copilul meu vroia lapte de la vacă, se năștea vițel. Nu pentru că are proteină animală și nu pentru că are grăsime. Okay. And yeah, I got that and I felt that if my daughter would have liked the cow's milk, she would be a cow's baby. That's right. Yeah. That's not right. That, I even felt Mommy's milk for babies and cow's milk for baby cows. Yeah. I breastfeed 2 Laptele de years mamă for each. pentru Perfect. copii și That's laptele de vacă pentru viței. Okay, so no yogurt, no cheese, no nothing? Right. So there are other things that you can eat in place of that. Okay, Sunt atât tell de us multe now lucruri pe last, care le poți mânca în locul acestora. the last 3 minutes, please tell us what we can eat that can fill us. Yes. Because for me, salad, nice, but I I'm still agree. hungry. Right. Și spun că o salată mi-e foame, deși ceea ce mi-a dat Cristina de mâncare în ultimele 3 nopți și am mâncat seara și dimineața eram, wow, nu mai e nimic aici. Cu un deci abdomen excelent. foarte plat. Exact. Yeah, and so most people are like you're saying, they think plant-based, I'm going to be eating green salad all day long. Yeah. Da, majoritatea oamenilor cred că această dietă înseamnă salată verde toată ziua. Yeah, but Cristina knows, because she knows how to cook this type of food, there's lots of things. Beans, chickpeas, hummus, lots of things you can do Dar with sunt beans. o mulțime de lucruri pe care poți să le gătești, fasole, năut, linte, pe care le poți găti în multe feluri. Quinoa, brown rice, orez integral, all the vegetables, toate all the legumele, fruits, toate fructele, nuts, Nuci. and seeds, semințe, avocados, olives, all of măsline, these things. avocado. All of these things are very health promoting, and as you said, they fill you up. Toate Because acestea îți promovează sănătatea, îți produc sănătate și te satură. they have lots of water, fiber, and nutrients, and that's what fills us up. And so when we're filled up, we don't need all the extra calories of all the fat, the salt, the oil, the sugar that's added to processed foods. It doesn't fill us up, but it blows us up. Yes. Au minerale, fibre, apă și toate acestea ne fac să ne săturăm. Nu au nevoie de toate adausurile de ulei, de sare și de zahăr pentru a ne simți sătui. Ulei e o altă discuție. Căutați, vă rog, pe Sănătate, Trup și Suflet. Am făcut o emisiune întreagă cu Cristina despre ulei. Two more question, I don't know if we have time. Supplements. Ne-am obișnuit că hai că să luăm un supliment de de-aia, că nu ne mai dă dieta noastră ce avem nevoie. The majority of supplements are not needed. You can simply get all of those things plus much more from the foods. Găsim tot în plante. De obicei nu este nevoie să suplimentezi cu nimic. The exception being, if you're going whole food plant-based, O excepție face B12. Vitamina B12. vitamina B12. How about collagen? Collagen? Yeah. No. Colagen nu. What do you mean? And our skin? You can collagen. put some Algae. You can eat some algae. A lot Algae of doesn't algae. have magnesium or what? No, whatever the fish Dioxin has. or it's yeah. You can get all the vitamins, minerals, and even more plant chemicals that animal products don't have by eating plant foods, the beans, the seeds, the mushrooms, the vegetables, the fruits. Poți să găsești toate vitaminele și tot ceea ce ai nevoie din multitudinea de legume și fructe care există, ciuperci, fasole, tot felul de semințe. Și spun că ei găsește asta și nu cred că oamenii de știință au verificat ce conține fiecare bob de tip de fasole, de linte, de orez, de mei, de eu știu, din toate fructele. Cred că încă ne lipsesc multe studii la capitolul ăsta. The last 30 seconds. How about local food versus quinoa? It's not local food. Avocado, it's not local food. How about that? Local food is the best
because it's going to be the freshest, it's the closest to the consumer. Ideea e de a mânca ce e în jurul tău. Localul e cel mai bun. Yeah. So just because avocado is a good food, if you can't get it local, you should still get some, but local produce is going to be the best. Okay. And if you're going to have to buy food that's not local, try to get it frozen. Because frozen food is frozen very quickly once it comes from the field, frozen very quickly. So it's going to be the next. Fresh is best, frozen would be next, can would be third. Alegeți mâncarea proaspătă, apoi cea congelată și, în cel mai rău caz, o conservă. Thank you so very much. My privilege. Dr. Hollie pleacă acum împreună cu Cristina și cu fericiții care se duc în tabără, într-o tabără întreagă, într-o săptămână, un retreat în care mănâncă, așa vorbesc despre asta. I know if Cristina asked you to come in October, you have to come. You cannot not come. Deci o să se întoarcă în octombrie și îl mai luăm o dată. Până atunci, urmăriți site-ul Integrative Life. Îți mulțumesc, Cristina, din suflet. Promitem că o să pui rețetele, toate bunătățile, o să pui acolo pe site ca să vadă și telespectatorii. A făcut niște chestii absolut senzaționale. O să pun pe Facebook fotografiile, îmi plouă în gură deja. Nu știu dacă eu reușesc să gătesc toate minunățile alea, dar îmi propun. Vă doresc o seară binecuvântată și așa să luați cumva sfaturi, cereți așa în vis, să vi se arate cam cum ați vrea să fie viața voastră de mâine, cam în ce corp ați vrea să trăiți de mâine și atunci câtă grijă puneți pentru voi, cam câtă apă puneți la rădăcina voastră și cine știe, de mâine poate începem o altă viață. O seară bună, rămâneți pe Canal 33, ne întâlnim luni la Design Perfect, marți la Sănătate, TRUP și SUFLET și încheiați cumva emisiunea pentru că eu nu mai tac, sunt prea entuziasmată. La revedere, o seară bună!